cuprinzând Victor. proprietățile imobiliare. Trebuie să visea. Și atunci, ce face statul? El este cel care dirigează toată politica economică, așa este. Dar de ce avea nevoie statul? De un organism, nu? Care să se ocupe de politica asta economică, de confiscare și trecerea a tuturor mijloacelor în proprietatea statului. Cum este denumit acea instituție? Ți-am trimis la seară prin mesaj. Comitetul de stat al planificării. Nu, cum și frumos. Pentru a dirija politica economică, pentru a dirija politica economică, s-a creat, s-a format, Zâmbește, doamna. s-a creat, scrieți litere mari, Comitetul de stat, Lansează. Comitetul de stat al planificării. Comitetul de stat al planificării. Și după modelul sovietic sau stalinist, cum vreți, și după modelul sovietic au fost elaborate planurile 5